Salutare, sunt Bogdan Amez la București. Bine v-am regăsit! Mulți dintre voi aveți un sacou care vă place foarte mult, dar nu știți cu ce pantalon să-l purtați și vă tot gândiți ce culoare să aibă pantalonul, ce culoare să aibă cămașa. Poate poți să-l porți și cu tricou? Despre asta vom vorbi astăzi. Vă voi arăta cât de ușor este să purtați un sacou cu mai multe tipuri de pantaloni. Eu voi folosi acest sacou astăzi și vă voi crea 4 ținute cu 4 tipuri de pantaloni diferiți. Când purtăm sacou cu orice tip de pantalon, să ținem minte că trebuie să existe contrast între cele două piese. Această ținută, fiind destul de închisă la culoare, am adăugat această cămașă albă pentru a scoate în evidență sacoul. Ținuta ne permite să purtăm cam orice tip de pantofi, de la pantofi elegant cu șiret până la sneaker sau chiar gheată. Recomandarea mea este să mergeți pe un maro, fie el deschis, chiar și un pic mai închis. Această ținută este mult mai îndrăzneață. Spun asta pentru că tricoul în combinație cu sacoul nu este pe gustul multora, dar mie mi se pare foarte interesantă și foarte relaxată. Sacoul vine în ajutor în completarea ținutei și oferă o eleganță aparte. La tricou voi puteți opta pe orice culoare doriți. Eu am optat pe alb pentru că mi se pare mult mai potrivită cu această combinație. Această ținută este perfectă pentru vară. Avem un pantalon alb chino din bumbac cu un tricou polo bleu și am păstrat sacoul care acum creează un contrast foarte mare, dar consider că se potrivește perfect. Este o ținută foarte relaxată care dă un vibe de vacanță și de călătorit. Asta din pricina faptului că avem culori foarte deschise, dar și a materialului în care sunt făcute aceste piese. Este timpul să devenim mai serioși. Atunci când doriți să purtați costum, această variantă este cea mai potrivită pentru voi, deoarece nu este foarte elegantă, dar vă permite să vă creați o diversitate de ținute schimbând doar pantalonii. Poate fi purtată cu cravată, dar și fără. Eu am ales o cămașă bleu, voi puteți alege între alb, roz pal și bleu. Ținuta este completată de o pereche de pantaloni de stofă, adică de costum. Voi puteți să alegeți orice culoare doriți, dar țineți minte ce v-am spus la început, să se creeze un contrast între sacou și pantalon. Acestea au fost cele 4 idei de asortare a sacoului. Dacă vi s-a părut interesant, nu uitați să scrieți în comentarii care variantă v-a plăcut cel mai mult. Și nu uitați să dați un share și un subscribe să ajungă la cât mai multe persoane care poate vor găsi de folos ceea ce am spus eu astăzi aici.